Părinții mei, numai mama o trăit, că tata a murit și am rămas de 7 ani de tată. Și mama se trudăi, știa numai să se facă rostul de pânuță și de vai și amar. Făceam pâine cu picioci și cu cartofi, cum le zice dumneavoastră. No. Serveam că se făcea bine de ele, dar nu știam ce să facem cu ele. Și serveam, într-o oală mare aveam și le făceam, lețuiam așa și puneam un pic de farină și făceam pâine. Și dacă făceam pâine, o aduceam în casă. Și aveam casa, atunci era casa cu un fel de grindă așa pe stăpânel, nu știu dacă... Și acolo punea pâinea. Și noi ceream pâine. Ne da câte o mușcăturuță un pic, dar ce vă mai trebuie? Vă dau eu pâine. Nu era zi ciuclea pe parete, vezi culea, nu vă saturați. Nu. Și cu aceea eram mulțumiți, n-aveam ce face. Nu. Așa am crescut, prin lipsa de toate cele. Dar ce să faci, așa s-o petrecut și pentru așa. N-am perit, vezi, am crescut mari. Am fost 4 copii.